Salut! În acest filmuleț voi vorbi despre progresii aritmetice. După ce voi defini conceptul, voi prezenta câteva exemple, apoi vă voi arăta o metodă prin care puteți găsi cel de-al n-lea termen al unei progresii, iar în cele din urmă voi calcula suma primilor n termeni dintr-o progresie aritmetică. Ce este o progresie aritmetică? Ei bine, ea este un șir care respectă proprietatea că diferența dintre orice doi termeni consecutivi ai progresiei este aceeași de fiecare dată. Să ne uităm, spre exemplu, la șirul 1, 4, 7, 10 și așa mai departe. Observăm că diferența dintre 1 și 4 este 3, sau în alte cuvinte, pentru a ajunge de la primul termen la al doilea, adunăm 3. Pentru a ajunge de la cel de-al doilea termen la cel de-al treilea termen, adunăm 3 și așa mai departe. Deci, dacă ne-ar interesa care este următorul termen al șirului, va trebui să adunăm 3 la 10 și să obținem 13. Și tot așa mai departe putem obține termeni ai progresiei noastre. Diferența constantă dintre doi termeni consecutivi se numește rație și se notează cu r mic, iar în acest caz este egală cu 3. Ea nu trebuie să fie întotdeauna pozitivă. Putem avea de-a face cu o progresie aritmetică chiar dacă rația este negativă. Spre exemplu, dacă luăm șirul 8, 2, minus 4, minus 10 și așa mai departe, observăm că avem o diferență constantă între termeni și, spre exemplu, pentru a trece de la primul termen la al doilea, va trebui să scădem 6 și așa mai departe. De fiecare dată scădem 6. Deci, rația este egală cu minus 6. O progresie aritmetică se notează cu o literă alfabetică, cum ar fi A mic, și un indice N mic, care se pune în paranteze și apoi se precizează faptul că N mic este un număr natural. Ce reprezintă această notație? Reprezintă șirul nostru, adică A1, A2, A3 și așa mai departe, în care A1 reprezintă de fapt primul termen al progresiei, A2 al doilea termen, A3 al treilea și așa mai departe. Dacă ne uităm la primul exemplu, A1 va fi 1, A2 va fi 4, A3 va fi 7 și așa mai departe. Să vedem cum găsim cel de-al n-lea termen al acestei progresii aritmetice. Pornim de la faptul că putem scrie orice termen în funcție de primul termen. Spre exemplu, pe A2 îl putem scrie ca A1 plus 3, iar pe A3 îl putem scrie ca A2 plus 3, care este de fapt A1 plus 3 plus 3, A4 este A3 plus 3, care este A2 plus 3 plus 3, care este A1 plus 3 plus 3 plus 3. Și așa mai departe, mergem până la AN, pe care îl putem scrie ca AN minus 1 și ca o formă de recurență tot scădem indicele termenului AN până ajungem la AN minus 1, AN minus 2 și așa mai departe. Deci AN minus 2 plus 3 plus 3 până când ajungem la A1 plus 3 plus 3 și ne interesează să vedem câți de 3 avem aici. Ei bine, dacă ne uităm la A2, vedem că avem un singur 3. La A3 avem 2 de 3. Deci avem un 3, la A3 avem 2 de 3, la A4 avem 3 de 3 și așa mai departe. Deci vedem că numărul de 3 crește cu câte 1 la fiecare termen. Deci, practic, avem atâția 3 în suma de aici, câți termeni avem în enumerarea noastră. Și având în vedere că am pornit de la A2 și am ajuns la AN, avem N-1 termeni. Deci, în sumă avem N-1 de 3.
Așadar, AN îl putem scrie ca A1 plus 3 înmulțit cu N-1. Acesta ar fi al n-lea termen al șirului nostru, dar dacă ne interesează, spre exemplu, A100, adică cel de al 100-lea termen, el va fi A1 plus 3 ori 99, iar A1 este 1, deci este 1 plus 297, adică 298. Mai departe, am vrea să scriem formula generală pentru al n-lea termen când nu știm care este rația, adică pentru o rație oarecare. Ei, atunci va fi A1 plus și în loc de 3 vom avea o rație R, înmulțită cu N-1. Aceasta este formula pentru cel de-al n-lea termen al unei progresii oarecare. Să vedem cum putem afla Sn, adică suma primilor n termeni dintr-o progresie. S mare N este A1 plus A2 și așa mai departe până la AN. Aici vom proceda ca mai înainte și vom scrie toți termenii în funcție de A1. Deci A1 rămâne A1, A2 devine A1 plus rația R și punem în paranteză ca să știm că este un singur termen. A3 devine A1 plus 2R și așa mai departe. Până la AN, care este A1 plus R ori N-1, cum ne spune și formula de mai sus. Acum ne dorim să separăm puțin toți termenii A1 de termenii ce conțin rația, adică de R, 2R și așa mai departe până la R pe lângă N-1. Câți de A1 avem? Păi avem câte 1 pentru fiecare termen al sumei și avem în sumă A1, A2 până la AN, deci avem N termeni. Deci vom avea N ori A1 plus ce ne rămâne? R plus 2R plus puncte până la R ori N-1. Sn este N ori A1, iar aici îl dăm acum factor comun pe R pe lângă 1 plus 2 plus puncte până la N-1. Sn este N ori A1 plus R și aici avem suma lui Gauss, care este ultimul termen al sumei plus primul termen al sumei înmulțit cu ultimul termen supra 2, adică N-1 ori N supra 2. Aducem la același numitor, deci vom avea 2 ori N ori A1 plus R ori N-1 ori N, totul supra 2. Știu că unele persoane folosesc mai întâi linia de fracție când scriu o fracție și apoi scriu numitorul și numărătorul. Eu m-am obișnuit să scriu mai întâi numărătorul și după aia linia de fracție și după aia numitorul. Voi separa 2 ori N ori A1 în N ori A1 plus N ori A1 plus R ori N-1 ori N și veți vedea imediat de ce fac acest lucru. Totul supra 2, Sn va fi N ori A1, iar aici vreau să dau factor comun pe N. Pe lângă ne rămâne A1 plus R ori N-1. Și aici îl recunoaștem deja, sper, pe AN, adică al n-lea termen al șirului. De aceea am și separat cei doi de N ori A1 ca să dau aici factorul acesta comun. Sn va fi N ori A1 plus N ori AN, totul supra 2. Mai dau o dată un factor comun și obținem o formulă generală N pe lângă A1 plus AN,
totul supra 2. Am să o și încadrez într-un chenar ca să o vedem mai bine, să iasă în evidență și prezint un scurt exemplu. Ce se întâmplă dacă ni se cere suma primilor 100 de termeni? Păi atunci pur și simplu facem S100, folosim formula de mai sus, va fi 100 pe lângă A1 plus A100 totul supra 2. Observăm că pentru a afla suma primilor 100 de termeni avem nevoie de primul termen al seriei și de cel de-al 100-lea termen. Păi, cel de-al 100-lea termen, adică A100, îl putem afla cu formula prezentată mai sus, și anume faptul că este A1 plus rația ori 99. Deci, de fapt, ce avem nevoie pentru a găsi suma primilor 100 de termeni este A1, A100, deci tot pe A1, și rația. Astea sunt singurele necunoscute pe care le folosim. Deci, dacă știm rația și primul termen al unei progresii, putem afla cel de-al 100-lea termen, putem afla suma primilor 100 și așa mai departe. Vă mulțumesc pentru atenție și vă aștept în următoarele filmuri.